Vreau să vă zic că de fiecare dată când trebuie să vorbesc în public, mă gândesc la Metamorfoza lui Kafka și la faptul că trebuie să am grijă ca transformarea într-o gânganie nu doar înspăimântătoare, ci și volubilă, deci cu atât mai înspăimântătoare, să nu fie irreversibilă. Ca orice scriitor, sunt o cârtiță, cu galeria luminată sau și mai întunecată de propria minte, un solitar prin natura muncii mele, și nu un porumbel gureș care se fâție și saltă grațios prin piețele publice. Dar, tot în încheiere, am uitat să mă prezint. Sunt Osip Mandelstam și să nu vă mire că vorbesc limba română. Imediat după ce mor, primul lucru pe care îl faci e să înveți instantaneu toate limbile pământului. După cum se va vedea, și când voi face aprecieri asupra traducerilor din engleză în română, a scrisorilor lui Joyce către Nora. Am împlinit 122 de ani, dacă am calculat bine, petrecuți cea mai mare parte printre suflete moarte. Dar scrisorile domnului Bogdan Alexandru Stănescu m-au făcut să mă simt cum nu se poate mai tânăr și mai de actualitate. Și mă bucur să mă aflu în librăria Bastilia, chiar dacă pentru mine numele librăria are multă ironie, pentru că să fi scos din gula la lumină pentru o prezentare de carte la Bastilia nu poate fi decât o mare ironie. Așa cum ironic e și începutul cărții Enter Ghost, unde mi se spune că argumentul pentru asemenea carte, pentru aceste scrisori deschise către mine, e tocmai lipsa de argument. Adică autorul se face că nu știe de ce m-a ales tocmai pe mine ca să-mi adreseze aceste scrisori, bizuindu-se pe faptul că sunt mort. Așadar că mă găsesc în imposibilitatea de a-i răspunde. Ceea ce nu este deloc așa, după cum se vede. Dar să iertăm confratelui nostru această greșeală și să-l asigurăm că noi, poeții, dacă ni se trimite o scrisoare, răspundem la ea oricât de morți am fi. Așa cum răspundea și James Joyce scrisorilor Norei, oricât de mor de plictiseală, de sărăcie, de dorință sau de beat ar fi fost. Poate mulți dintre dumneavoastră, mai ales doamnele, veți spune că ați fi preferat să fiți în locul Norei și să primiți scrisorile lui Joyce, în loc să fiți Osip și să primiți scrisorile lui Bas. Dar v-aș îndemna să nu vă pripiți. Iată ce îi scrie James Joyce Norei în 1909. Am ajuns cu bine în seara asta. Primul lucru pe care l-am văzut pe cheiul de la Kingston a fost spatele grăsanului de Gogarty, dar l-am evitat. De ce ar vrea cineva să primească o asemenea scrisoare? Nu e mai bine să fii Osip Mandelstam și să-ți scrie Bas? Scuzați-mă că îmi permit să-i spun autorului Bas, dar și el îmi spune în unele scrisori Osea. Așadar, să-ți scrie Bas astfel. Citesc și recitesc tristia ta. La fel fac cu cea a înaintașului tău. Sunt cele două manuale personale despre cum ar trebui să supraviețuiești terorii. Dar te întreb acum eu, cel protejat, cum poți lupta împotriva fricii? Dacă nu v-am convins, să vă mai dau un exemplu. James Joyce către Nora. Draga mea, tocmai mi-am dat drumul în pantalon, așa că am ieșit complet din joc. Nu mai pot merge la oficiul poștal, deși am de trimis 3 scrisori. Sper că niciuna dintre cele 3 scrisori nu mi-era adresată mie, sau, Doamne ferește, drage mele Nadia, ori vreuneia dintre amantele mele pe care confratele meu, poetul Bogdan Alexandru Stănescu, le trece cu discreție, sub tăcere. Într-una din scrisorile adresate mie este amintită proza Sărutul de Cehov, conaționalul meu. În povestirea cu pricina, personajul principal, Riahovici, despre care expeditorul scrisorilor către mine ne spune că e genul de bărbat care trece neobservat de femei, este sărutat din greșeală de o străină misterioasă într-o cameră cufundată în întuneric. Pasajul acesta din scrisoare m-a făcut să-mi imaginez o scenă asemănătoare în care Nora să mă fi confundat pe mine cu Joyce și să vină să-mi șoptească la ureche mascări. În scrisorile către mine,
Îi pomenesc și pe alți prieteni ai mei, pe Hemingway, pe Tolstoi, chiar și pe Joyce și pe Nora, pe Gort, oameni despre care primul lucru care îmi vine să zic e că au trăit mai mult decât mine. Apoi mai pomenești de câțiva despre care n-am auzit până acum, cum ar fi Morgan Freeman sau James Wood. Nu arăta nimănui scrisorile acestea, sunt scrise pentru tine, zice James Joyce într-o scrisoare către Nora. Și așa ar fi trebuit să se întâmple, pentru că aceste scrisori sunt scrisorile oricărui bărbat îndrăgostit, frustrat de absența iubitei. În schimb, dragul meu Bas, eu aș vrea să arăt tuturor scrisorile tale către mine, chiar dacă și acestea sunt pline de secrete, de vicii, dar sunt secrete și vicii în absența cărora nu poți iubi literatura și nu poți coresponda cu morții și viața seamănă atunci cu beciurile NKVD-ului. Și, dragul meu Bas, dă-mi voie acum, înainte de a mă retrage, să felicit editura Art că ți-a publicat cele 2 cărți și să transmit și eu, așa cum ai făcut și tu cu soția mea, sărutări de mână dragei noastre Oana Boca Stănescu și să te îndemn să mai scriu uneori, chiar dacă va fi doar în gând, așa cum a fost înainte de Enter Ghost. Osip Mandelstam. Bine. E o carte în care am vrut să arăt cum cred eu că trebuie citită literatura. Cum, pornind, bineînțeles, de la Nabokov, l-am uitat pe Nabokov, până acum n-a apărut în discuția noastră Nabokov, ciudat, care spune că adevărata lectură e relectura. Pentru că prima citire implică o traversare treptată a teritoriului literar, pe când a doua citire este echivalentul privirii unui tablou. Deci el se leagă și de la Ocon și de alte texte clasice de poetică. Deci am început cu relectura, asta vreau să spun. Fiecare text de aici a fost citit de foarte multe ori și intenționat m-am întors la texte pe care le-am citit la sfârșitul adolescenței. După, cum spunea Cosmin, după 15 ani de cronică literară, eu n-am dispărut total din cronica literară. Din păcate am scris în reviste care nu există. E ca și cum ai scrie un text, faci un avion din hârtie și le-ai arunca în șemineu, în cazul în care e un șemineu, sau în toaletă, ceea ce avem cu toții. Am încercat să mă și abțin de la a scrie despre anumite cărți, pentru că viața literară e extrem de toxică. Și mi-a fost teamă că o să fiu atins de toxicitatea asta care era în jurul meu. Eu nu mă consider o persoană toxică, deși organismul meu e îmbibat de toxine. Am încercat să evit anumite cărți, tocmai pentru că putea fi interpretat demersul critic, un cuvânt pe care îl urăsc, demers critic, de 2 cuvinte urâte, demersul critic. Demersul critic era tras înspre politici editoriale, o chestie de care nu poți să scapi, mai ales când lucrezi într-o editură. Tocmai de-aia am ratat, cred că am ratat o haltă de vreo 5 ani din literatura română contemporană. În timpul ăla s-a scris despre literatură universală. Cronica de literatură universală e așa, e un ornitoring, vorba lui Dance Michelescu. Iată, am ajuns să citesc pe Dance Michelescu, asta e bun. Urmează să mai zic ceva de evrei și... Exercițiul ăsta cu literatura universală m-a învățat multe lucruri. În primul rând că nu contezi dacă scrii despre ea, nu există. Fiindcă a scrie despre literatura universală te scoate din jocurile de putere. Ceea ce la noi, critica literară, asta e un joc continuu de putere. E o luptă perpetuă între T-Rex și filme, e pasionat dinozaur, de-aia mi-a venit T-Rex în cap acum. Și diverse ierbivore foarte mari. Nici o aluzie la lui Ștefănescu. În momentul în care intri în zona asta, unde nu mai contează decât interpretarea, deci nu mai contează cine a publicat cartea, de ce a publicat cartea, ce mănâncă scriitorul, cu cine e prieten scriitorul,
deja ești în no man's land. Poți să faci ce vrei, poți să scrii cum vrei. Și cred că asta mi-a dat o libertate pe care n-aș fi avut-o în cronica de literatură română contemporană. Iar când m-am reîntors, nu știu de ce, cred că e vorba de criza bărbatului de 35 de ani. Când m-am întors la cronica de literatură română, n-am putut să scap de libertatea pe care mi-a dat-o literatura universală. Și cred că am devenit mai bun. Fără modestie. Am devenit mai bun în aia 5 ani de săpat în mină. Cartea către Osip e un pretext, bineînțeles, toată lumea și-a dat seama. Osip Mandelstam e un poet pe care l-am cunoscut foarte târziu. Sunt absolvent de română-engleză, nu cunosc limba rusă, îmi pare foarte rău că nu cunosc limba rusă. Am citit câteva monografii în engleză, l-am citit pe Osip în engleză, tradus de Brodsky. Asta a fost revelația. Și l-am citit în timp ce îmi scriam primul volum de poezie. Comunicarea asta cu Osip e o comunicare cu neamțul, e o comunicare cu istoria literaturii și m-am simțit obligat să port acest dialog. E în același timp și un jurnal. Sunt acolo niște pasaje pe care în momente de luciditate cred că le-aș fi scos, dar comunicarea asta a fost atât de febrilă, săptămână de săptămână. Sunt publicate în Observatorul Cultural, trebuia să spun treaba asta. Câteodată publicam una pe lună. În luna respectivă recitam Idiotul. Citești cu totul altfel, la 30 plus, decât citeai la 18. Ce am vrut să fac este să descoper acel tablou după ce am avut privirea de ansamblu despre care vorbește Nabokov. Deci, am înlocuit privirea de ansamblu cu privirea pas cu pas, având în subconștient ansamblu. Și, din punctul meu de vedere, asta cred că aici, așa trebuie să funcționeze critica literară, să fie creație și să meargă pe text, foarte mult pe text, deși am și contextualizare foarte multă, dar acolo e, mă rog, amuzant, în cazul lui Gorki, de exemplu. Cum se poate transforma un scriitor extraordinar într-o jigodie. Asta e un caz demențial și avem exemple și în viața noastră literară. E un studiu de caz, Gorki. Da, mă rog, destul cu cartea mea. Cartea lui Joyce, aceste două cărți s-au scris, Doamne ferește. Una s-a tradus și una s-a scris în același timp. Și iarăși a fost un exercițiu de stil la Joyce. Am început așa plin de entuziasm, am citit monografia lui Ellman, am mai citit 2 monografii Joyce, am intrat în Joyce până în gât, nu mai eram... E foarte greu să fii pasionat de Joyce, e ca și cum ai fi pasionat de munte. Devii munțoman, îți cumperi, nu știu ce să cumperi, cordeline, economisești bani ca să ții ultimii bocanci. În cazul lui Joyce, Delmore Schwartz avea o vorbă. Delmore Schwartz umbla cu Finnegan's Wake la sub braț și era plin de adnotări exemplarului din Finnegan's Wake. Și oamenii îl întrebau, băi, mai scapă și tu de obse, când scapi de treaba asta? Treci la alt scriitor și așa. E o pasiune minunată, e foarte mișto să nebunești fiind pasionat de Joyce. E o pasiune, e o nebunie nobilă.